Asta zic chat. Ce? Habar n-am. Bine v-am regăsit la un nou eminent episod de Minecraft, în care astăzi vedeți că am level 26. De ce, Dumnezeule mare Raton, ai de level 26 și ai două pichexuri enchantate? Wow! Haideți, arată-ne și nouă, bă, pichexurile tale. Da, oameni buni, întâi să vă arăt totul. Știu că n-am postat o zi. De ce? Numai din cauza asta. Ca să am jucat extrem de foarte mult pe serie. Am jucat extrem de mult și ia uitați ce a prins ce a prins bărbatul vostru. Deci fiți atenți, în primul și primul rând, hai să vă arăt. Deci am undița asta extrem de OP. Deci dintr-o undiță, normală, mi-a picat undița asta. Lack of the Sea 3. Am breaking 3 și lure 3. Mending-ul mi-a mai picat un fishing rod cu mending și l-am pus. Și a fost destul de based. Așa că eu când am mai pescuit acolo, mi-a picat 10 insect. Și am văzut și să spuneți în comentarii dacă este rară, pentru că din câte cred, este rară. Deci este rar să se întâmple chestia asta. Și am și deci chat, o să vedeți, am și arcul ăsta, în primul rând am și un târnăcop așa, am și târnăcopul ăsta așa. Știți că mâna mea era mai jos, nu? Am făcut o șustă per șustă și am rezolvat problema cu mâna, pentru că problema cu mâna chiar mă enerva. Să fie ca pe Java. Bun! Dacă vă întrebați de ce e ca vă lăsăm aici chat, se vede acolo ceva? Asta zic, deci asta zic cât am stat să lucrez pentru chestiile astea și vedeți acolo niște lemn, poate vedeți, poate nu, dar aici sunt cred că vreo, nu știu câte diamante sunt, dar ca idee le-am luat cu Silk Touch, ceea ce a fost based, așa că da, oameni buni, apăsați butonul de like în acest moment, să strângem foarte multe like-uri și haideți să vedem câte diamante o să luăm din această chestie. Da, am pus ăsta ca să nu se vadă enchanting table-ul pentru că am făcut mare enchanting, pentru că a durat extrem de foarte mult timp să fac acest enchanting și astăzi ne facem și full diamant cel mai probabil și avem 48 de diamante, avem fix de două armuri, dar noi nu o să ne facem două armuri, noi o să ne facem sabie, topor, lopată și multe chestii. Am enchantat un arc, mi-a dat chestia asta, a zis... Brodere, mersi foarte mult. Asta este arcul de pe... De fapt, nu cred că e fix arcul de pe... O să trag cu el, nu? Shit. Nu este arcul de pe... Minecraft Curaton. Și da, ăsta este episodul 3. Eu am filmat episodul 3, dar am zis că haide să... episodul ăsta trebuie să fie 4, dar asta, asta nu e important. Și... avem foarte multe chestii, așa că strobiți like-ul ăla, pentru că la cât am lucrat extrem de mult. Hai să ne punem patul jos și să dormim, pentru că, am lucrat destul de foarte mult timp, așa că am lucrat destul de mult și chiar aș vrea like-ul vostru, așa că hai să batem un genderman. Hai, bărbate, vin încoa. Vii? Aolo, zombie creatori. Văd că Enderman ăsta e un pic cam incombecil. Vino, bă, încoa, bă! Bro! Nu te mai teleporta! Nu mai fi nasa! Come on, man! Vino încoa! Vino, bă, bro! Încoa! Păuși gaz! Lol! Uite-l pe ăsta! Mor odată! Haide! Că-ți dau ți-am dat 30.000 de sub în cap! Bro, unde s-a dus, mă, Enderman-ul? What? Endermanii sunt buguiți, așa că nu vreau să-i mai văd. Bun. Deci, în primul și primul rând, deci am făcut acest târnăcop OP. Am minat, n-am mai găsit alte diamante, am minat cu astea cu Silk Touch ca să le avem aici așa și să ceva multe. În primul rând,
Iei foarte multe chestii, adică tot ce vedeți de aici, uite de aici, gen uite așa. Am luat din astea, bă. Din această, da, multe chestii. Nu știu să vorbesc. Este dimineața, este ora 10, după cum puteți observa, și m-am trezit acum o oră, așa că da, am și mâncat și este extrem de based. Bun. Deci, în primul și primul rând, o să ne facem full diamond, asta clar. Ne facem full diamant, cum s-ar zice, și chiar ne facem full diamant. Pacasca, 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 zacusca. Bun. Nu și-am zis, dar mă rog. Și suntem full diamant. Ha-ha, yes, cum s-ar zice. Suntem full diamant. Dar, poate vă întrebați, bă, dar de ce Dumnezeule m-a arătat să scoți armura de diamant și o să pui paie de fer? Pentru că această armură o să o vreau. Deci să-mi spuneți în comentarii dacă chestia asta e rară, să-mi dea 10 insect dintr-un ăsta. Eu știu că parcă e rar. Era rar, nu știu, m-am uitat la eu la un video și țin minte că era, parcă era rar. Să-mi spuneți în comentarii. De fapt, da, să spuneți în comentarii de chestia aia. Bun. Am mai pus acolo un chest care nu știu cu ce e. A, nu e cu nimic. Bun. Ei bine. Da. Haideți să vă demonstrez cum am... Deci cred că 30 de minute am... da, am făcut și level 30 în... am făcut level 30 de 2 ori, dacă nu mă înșel. Și... aparent apa e ciudată și schimbată. Da. Îmi dă foarte repede chestii din astea. Deci, uite putorul, just uite puțin, e prea based, ok? Este extrem de based. Și, na, eu zic că mie îmi place foarte mult oricum, mie îmi place extrem de mult. Și uite, prind și pești. Nu v-am arătat câți pești am prins, dar lasă că vi arăt imediat. Deci, bă, așa stai și pescuiești. Băgăm-mi și picioarele să-mi bagă. N-am astea oprite. Și le opresc pe episod, pentru că se întâmplă mereu să fac chestia asta. Bun. Hai să vedeți. Prind destul de repede. Foarte repede, dar vedeți și voi cât stau. Dar nu stau foarte mult. Să stați să vă gândiți cât am stat eu fără lure 3, pentru că lure 3 îl luăm mai repede. Deci, cu undiță normală, să... nu știam ce dispare acolo și ce apare. Adică cu o... adică cu o undiță normală, bă, bărbate. Cu o undiță normală, bă, bărbate. Dar ce vrei să-i faci? Asta este, bă, asta este. Cu o undiță normală, dacă m-ați fi văzut cum am stat. Am stat, sincer să fiu, cred că pe captură, cred că minim 2 minute. Uite, dă și Nautilus Shell, ceea ce este super. Superb. Și mă întrebam eu, mă, ce să mai fac pe seria asta? Am zis că, pentru că am o serie cu Pitiful, o serie. Am o hartă cu Pitiful și am început și noi să pescuim. Și mi-a dat foarte multe chestii. Lui a dat un arc cu Power 4 și Infinity. După aia mi-a mai dat și mie niște cărți un pic cam cringe, dar asta este. Mi-a mai dat mie, bine, mi-a dat o mintesă cu lor 2, am da, e bucata, cata. Care se numește lumea pruncilor, dar și încă nu mă ajutăm. Bun. Ce-am zis? Când aseară, când nu n-am mai vorbit, când am ieșit de pe lume, am zis, mă, dar hai mai bine să intru și eu mă pe Minecraft, Hardcore, iar azi Minecraft curaton. Să intru și eu pe Minecraft Hardcore și hai mă să fac aici așa, să fac ăsta. Să fac și eu același lucru cu undița. Și... da, uite, putem și name tag-uri, ceea ce este super, pentru că când o să avem un cățel sau o pisică, ăsta e așa. Bine, pisică ne trebuie sat, asta da. Pentru pisică ne trebuie sat, bă, dar mereu când deschid inventarul, vreau să punem tag-ul ăsta aici. Deci da, în primul rând, pe data viitoare o să mergem într-o explorare lungă, pentru că vreau să mai explorez, nu vreau să stau aici și acasă, mea este terminată, am foarte multe chestii.
am, asta sunt terminate, toate chestiile, casa e terminată, avem și enchanturi, cu base. Deci da. Avem o grămadă de chestii. Și da, poate mai întrebați de ce, bă, de ce ne-ai minat cu noi? Asta este, n-avem ce să facem, mă, taie-te, știți cum se zice. Bun. Da. Oricum este extrem de bine că am, că am făcut, că am făcut chestia asta, pentru că, e based. Îmi place foarte mult, cum, adică, faci în primul rând și mult level, deci faci level o grămadă, deci în primul rând faci level o grămadă, în al doilea rând, bro, faci level și asta este infinită, adică poți să, la infinit, la actually infinit, bun. Păi da, uite peștii ca să vi-i arăt, deci peștii ăștia i-am pescuit, n-are rost să-i mut, dar mă rog, vedeți și voi câți pești am pescuit. Deci este super based, așa că, da, să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți, ce părere aveți și dacă vă place seria asta foarte mult, dacă vă place seria asta, again, 10 like-uri pentru episodul viitor. Logic, la fiecare episod trecut trebuie să avem câte 10 like-uri ca să mai să postăm seria asta. Și da, calul ăsta, băi, nu știu dacă aș merge cu calul, dar nu cred. Oricum, calul e complet inutil, dar mă rog, știți cum se zice. Asta este. Bun, am făcut și un anvil, un anvil, auzi. Auzi, bă, ce sunt eu aici? Un anvil, bro. Și da, am făcut oricum. Bă, știți cum se zice? Este bine când te faci full diamond și când ai foarte multe diamante și după aceea îți faci enchanturi și după aceea bla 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 bla. Și cred că să vă zic eu sincer, cred că mai bine facem un level 30 acum. Și să vedem cine dă pe chest plate sau pe ăsta, pentru că și așa, n-am ce să vă mai zic și eu zic că mai bine... da, am prins și două lily pad-uri pentru că, de ce nu? Și da. Și, na, am vrut să mai bag, de fapt ce să mai bag? Bun, deci peștii, deci noi pescuim acum momentul ăsta, pescuim, stăm pe spate, brodere. Stăm pe spate, bro. Așa că da. O să dureze ceva, sincer, nu foarte mult, dar o să dureze, știu foarte bine. Așa că, da, de asta cred că am pescuit minim 30 de minute, jumătate de oră am pescuit, cred, și am făcut rost de chestiile alea, ceea ce este super bine. Da. Păi, nu știu dacă, cred că renunțăm să mai facem un enchant acum, nu? Sunt, vreau să, super grăbită cu episodul ăsta, că, da, și, da. O să vreau să fac și un live, dar nu știu când. Cred că postez episodul ăsta și ne vedem live cu... De fapt, nu cred. Am vrut să zic că ne plie că... Când... Ok, mergem înapoi acasă, gata, că se face și seară. V-am zis că când postez episodul ăsta, o să... Când postez episodul ăsta... O să postez, de fapt nu o să postez, o să fac un live, dar nu, din păcate nu. Bun, gata, băi, cam asta a fost episodul nostru de astăzi, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut, apăsați like-ul, apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Și îmi pare rău că fac episodele astea atât de scurte, dar asta este, lasă, o să le facem mai lungi, dar vedem noi. Bun, ne auzim data viitoare, pa, pa.